Salutare tuturor, bine ați venit la un nou videoclip pe canalul David. Și astăzi sunt cu un prieten care o să jucăm Chill Guys. Zi salut. Salut. Așa. Stați. Nu dansa, te rog frumos. Stai un pic să dau un pic sunetul la maxim. Așa. Privat. Dă start. Ready? I-am dat. Să-i dai și tu, bravo. Așa. Așa. Și jucăm Chill Guys. Deci, băieții mei, suntem cu prietenul meu. Eu îl cunosc pe el. El mă... Era să-mi arăt și eu coroanele, dacă nu mai... N-ai ce să faci. Eu am 56. Și am o coroană. Oameni buni, vă reamintim să dați like și subscribe. Da, dar să știi că eu nu editez. Nu editez. Păcat. Am dat start. Ce mă asta? Păi știi cum e asta? Știi mapa aia cu brain roturi? Că era o mapă cu brain roturi. Da? Aia, eu am jucat și mapa aia. Nu trage cu ăla. A trecut fix pe lângă mine. Hai, arată-te. Arată-te. Nu merge cu nimica. Dă numai arme de... Mie mi-a dat niște arme bune. Hai, arată-te. Au. Ohoho! Mi-a dat mamul cred că mi-a dat mamul pistol. Unde-i David, doare? Nu. Unde-i David, doare? Eu nu înțeleg unde-i David. Ok. Am materiale. Este, mă! Înțeleg cum nu era pe să-și aducă healer-ul. Na. Papa! Și eram... 1-0! 1-0! Come on! 1-0! Ok. Era cum să ne dea unul lângă altul. Tot acolo ești. Mi-a dat materiale. Ok. Nu o să-ți dau minti cu golfish, doar când vii. S-a rămas portapuncărul ăla acolo. Nu mai e. Unde ești? Acum schimbam eu unul. Bun, hai să facem și noi niște showdown. Au. 1-0 iar. 2-0. Bă, no way, bă! De ce arme? Bă, dar ce arme îmi dă mie? Nu-i așa? Mie mi-a dat doar o turetă care este cea mai proastă armă. Mamă, ce-am... Hai, da, tu iar pe lângă mine. Bă, și acum unde ești? Unde ești? Mi-a dat mamă un pistol. No way. Mamă, ce-am răs. Iar m-am un pistol. Nu mai sări, că nu-mi place. Nu! Nu! De ce? Eu credeam că Și nu mi s-a pus skill-ul ca este sinucis tu. Hai, ai primit bomba aia? No problem.
Pa, Mi-am pa! distrus ăsta. Pentru bine. Am pizza! Vrei să mănânci pizza? Iar m-am un pistol. Nu, am ratat! Mamă, chiar am... Aha. Vrei o pizza? Da. Ia uite, dragine. Hai, dă-mi. Știi că în momentul ăsta am ținta fix pe capul tău, dacă... S-a pus la fix. Petarde. Ooooooi! Cine te-a pus să te arăți? Dar mie ce dă mai arme bune. Iar am primit pizza. Dacă e pizza, înseamnă că e bună. Da, nu mânca, că după ce îți dai shield se face bună. Că e stricată, da, asta După ce e. nu mai ai shield. Da, asta că e stricată. A, papa, te-am pupat. E pregătit de lansare? Da. Lansare. Nu ți s-a pus skill-ul. Pa da. Nu, a zis tu de level, trebuie să zici. Trebuie să zici că ai eliminat Bă, acolo. am 3. Am primit 3 kg-uri. Cum 3 kg? Te-am omorât de câteva ori. Ce faci asta? Mamă, vezi cum te-ai arătat? Cine te-a pus să te arăți? Ce faci? Băi. Nu, nu e corect. Nu e corect. Nu știu de unde am avut noroc la lutul ăsta, dar cred că ți s-a întors norocul împotriva ta. Bombe. Nu bombe, asta nu-mi place. Arată-te. Nu vreau. O să te arăt. A. Ce faci bă cu aia? Pe cuvânt. Ce făceai cu sapa aia cu ce era? Cu aia cu mize. Da, așa, cum contează? Lasă, nu mai. Să-ți scrie abonații în comentarii cum se cheamă în română chestia aia. Nu înțeleg, eu n-am putut să-ți dau damage cu chestia aia. Mai arată-te tu. Ha. Nu, ce-am ratat-o. Acum eu îți dau un RPG în pușul ăla și se duce și te nu mai capă. Și chiar nu sunt alți doi care... Hai, papa, făceam eu. sper că o iei. Ai luat-o? Încă. Bă, bine, înainte eram 10 HP dacă o foloseam și acum sunt aproape full HP. Cred că am noroc cu mine. Ma. Ce-ai ratat-o, bă? Mai în gloanță. Oh! Nu iară! Round-ul! Nu! Cum se Ia oricum toți am folosește? eliminat pentru că... Cum se folosea? Bro! Dar și că n-avem cum să punem mai multe minute în videoclip. Că are și ăsta timp. Știe. Mulțumesc, Doamne! Ce ți-a dat? Vezi. Păi ce faci, mă, cu aia atâta? Să știi că am curaj. Nu n-ai. Papa! Papa! Bă, dă... Mi s-a părut cadou, bă. Hai, mă, oprim acum aici videoclipul sau îl continuăm? Îl continuăm până îl doare capul. Dar să știi că nu merge prea mult. Are și ăsta timp. Știu. Păi vezi? Mi-a dat mamut. Tac. Nu mi-a dat.
Te doare? Nu, chiar nu. Mama, vezi că am dat de gheață, am dat de gheață. No way! Easy, șită, copile! Gata, mă. Hai că m-am supărat pe A, ne-a schimbat locul. A, ești fix. Eu nu știu de Știi că eu te-am lăsat, nu pe bune, chiar te-am lăsat pentru că mi-e milă de tine că ești un începător, așa că se începe distracția pentru sueți, care nu cred că o să mai câștigi o rundă. Bă, dar nu mai se aude nimica la mine. S-a bubuit iară furnetul. La mine mi s-a bubuit furnetul. Băi, operă lutul tău. Bă, Bine, și al meu. dar la mine nu mai se aude furnet. Gata, se aude. Nu mai se auzea. Am mai văzut unde sunt. Mă. Bă, mie nu-mi dă snipere, frate. Pa, pa. Te-am pupat. Da. Am făcut level. E bine. Unde ești? A, tot acolo sunt. Deci ai văzut și tu unde sunt și eu am văzut unde ești. Am un medkit, e bine. Curând o să înceapă. Nu, că nu se mai poate, mi-au controllerul. Mi-au controllerul că nu se mai poate, așa. Cu controllerul ăsta te fac praf. Ia, bine, bine, hai. Hai. Hai, mă, hai. Doar nu... Am dat puțin, pe nu-mi place ca... Gata, bă, gata. Bine, gata. Mi-ai dat dansare, ce faci? Bă, nu mai da dansare, gata. Am dat dansare. Opa! Hai, nu mai... Ce faci? Trag în asta. Mai vezi tu acum ceva. Bă, sincer, Hai că era să-mi distrug eu ăsta. O să mai dea o să mai dea un pic. Bă, era o armă de aia care te dădea în spate. Nu, hai că opresc videoclipul, hai. Cam atât a fost și cu videoclipul. Sper că v-a plăcut. nu, De ce? De nu-l opri că e timpul să mă faimez și eu. Runda asta și cealaltă și gata, că deja e prea mult. Gata, mă faimez. Faimez. Te faimezi? Ce mai mă, te faimezi? Da. Nu! Aoleu! Și tot eu am picat. Eu m-am băgat pe partea aia că am văzut că se destramă pereții. Nu m-a afectat cu absolut nimic. Bine, pe chill guy recunosc eu, pe un Battle Royale sunt foarte bun, dar pe un chill guy din ăsta nu sunt. Bă, Pa. nu! Hai, gata, s-a terminat videoclipul. Nu, că mai trebuie să mai Bă, fac vezi niște că s-a kill-uri. oprit automat videoclipul. Bine, câte kill-uri ai?
Am 9. 4. Deci, cam atât a fost și cu videoclipul. Sper că v-a plăcut. Și pa, pa! Zi pa! La revedere!